online, indiferent cât cumperi. Pentru a fi pregătiți în situații de urgență, consultați site-ul fipregatit.ro și descărcați aplicația DSU. Oprește-l pe cel de lângă tine să producă o tragedie. Legea Anastasia îi condamnă la închisoare pe șoferii care conduc fără permis, ori se află sub influența alcoolului sau a drogurilor și produc accidente mortale. Alo? Să rămână, mamă! Vezi că ajung în 10 minute. Bine, puiule! Hai că ți-am făcut salată de vine, te ardei un scopț, ciorbise de perișoare, mazăre, sărmăluțe, șnițelașe, plăcită mamă, de douăleac. Mamă, ți-am zis că azi mănânc în oraș. Lasă că două mâncăruri nu strică, puiule! Un român aruncă lunar 16 kg de mâncare. Risipa alimentară înseamnă bani aruncați. Domnilor și domnilor, bine v-am găsit, ora exactă, Antena 3 Deva, cum spuneam, cum repetam de nenumărate ori, emisiunile noastre în această perioadă sunt cu preponderență politice. Și astăzi o să vă prezint interlocutoarea mea, este vorba de doamna Vetuța Stănescu, președinta Organizației Județene Hunedoara Partidului Național Liberal, deputată din partea aceluiași partid. Bine ați venit în studio! Bună ziua, bine v-am găsit, Hristos a înviat! Adevărat înviat, adevărat înviat, ne le transmitem și telespectatorilor. Peste două zile, nu? În 10 mai începe campania electorală, nu că până acum n-ar fi fost. Cum apreciați că s-a desfășurat pre-campania? Campania electorală, întotdeauna am spus că începe din prima zi de după alegeri, pentru că fiecare candidat, fiecare om care a câștigat alegerile sau nu le-a câștigat, se pregătește pentru următoarea competiție, pentru că alegerile sunt, de fapt, niște competiții electorale pe care, în mod firesc și normal, așa ar trebui să le vedem. Din păcate, în România secolului 21, în perioada aceasta superdemocratică, pare că ne-am pierdut cu toții uzul rațiunii, apropo de ceea ce înseamnă campaniile electorale. Aici fac referire la modul în care înțeleg unii dintre competitorii noștri electorali să facă campanie electorală. Am trimis la dumneavoastră în studio, spre să fie disponibile, câteva poze, apropo de ceea ce înseamnă vandalizarea domeniului public. Sigur că avem simpatii și antipatii, sigur că persoanele publice sau primarii care sunt în funcțiile respective sunt simpatizați, apreciați de alegători sau de cei care locuiesc în comunitățile respective sau își doresc oamenii o schimbare. Lucrurile acestea trebuie să fie la nivel, nu știu, verbal, la nivel apreciativ sau altfel, sau cel mai elegant și cel mai frumos este în cabina de vot, când suntem noi singuri cu conștiința noastră și decidem pe cine punem ștampila. Pentru că acela este momentul în care noi decidem. Și vreau să fac o scurtă paranteză, o mică paranteză. Acolo, în cabina de vot, este exercițiul de maximă democrație. Este locul în care nu ne poate obstrucționa nimeni și nu ne poate amenința sau nu ne poate spune cineva că este greșit sau bine ceea ce facem. Și un vot face diferența. Să credem fiecare în forța votului pe care o vom da în data de 9 iunie. Sau de fiecare dată când avem șansa să dăm acest vot. Sau oportunitatea, pentru că șansa ne-am dobândit-o pentru un vot democratic în 89 în decembrie. Deci am câteva imagini din Comuna Certej, cu vandalizarea domeniului public, în care se scrie cu spray din acela care nu poate fi dat la o parte, pe mobilierul urban, se scrie
se scriu mizerii. Nu cred că e de vină comunitatea sau mobilierul urban, uitați-vă acum, chiar se văd. Nu cred că mobilierul urban trebuie să sufere astfel de mizerii. De aceea aș face apel către competitorii electorali sau pentru apel către cei care fac astfel de lucruri să renunțe la a le face. Nu sunt bune nimănui și nu în felul ăsta se manifestă democrația. După cum, există situații în care, și aici este vorba de PSD și de președintele Consiliului Județean, care prin colaboratori, prin colegi, face amenințări, trimite mesaje, amenință oamenii chiar și la un nivel de like pe Facebook. A spus că trimite amenințări, președintele Consiliului Județean trimite amenințări? Prin persoane care sunt apropiate. Am o mulțime de astfel de mesaje. Amenințări de genul, chiar dacă a dat un like pentru unul din colegii mei de la PNL. Nu este permis așa ceva. Democrația înseamnă cu totul altceva. E caz concret că doar de... Da, sunt cazuri concrete și am o mulțime de astfel de mesaje. Dacă va fi cazul, la un moment dat, o să le pun și la dispoziție. Sunt înregistrări în care domnia sa, alături de colegi, și-au participat la întâlniri, în care li s-a spus consilierilor locali în funcție sub mandat PSD că dacă vor candida din partea PNL-ului, o să îi transfere, o să-și piardă serviciile, o să se întâmple ceva cu ei. Cred în continuare că astfel de lucruri trebuie să dispară. Democrația înseamnă cu totul și cu totul altceva. Democrația înseamnă să lăsăm oamenii să gândească și să facă exact așa cum simt și să aleagă în momentul de 9 iunie funcție de ceea ce simt ei, nu ceea ce li se impune. Democrația, acest lucru înseamnă, dictatura înseamnă să îți conduci și să-ți controlezi oamenii până la nivel de like pe Facebook. Mi se par lucruri extrem de periculoase, lucruri în care se alunecă și care pot să aibă un recul extrem de prost pe parcursul timpului. Vă dau dreptate 100%. O să introduc însă niște nuanțe și cu permisiunea dumneavoastră voi face trimitere la o discuție pe care am avut-o înainte de începerea emisiunii. În campania dumneavoastră a spus că, din păcate, politicienii recidivează în a folosi instrumente care se pot foarte ușor întoarce împotriva lor. Dar știți, fac trimitere spre, având în vedere similitudinea de generații, cum spuneau comuniștii, când se însoțeau cu câte unul și după aia îi dădeau un cap. Și când erau întrebați de ce faci chestia asta, Stalin mi se pare că lansase celebra sintagmă, pentru că sunt tovarăși vremelnici de drum. Adică servesc scopurilor punctuale. Și discuția la care făceam trimitere este apropo de amenințări. Și cred că nu se va supăra pe mine Gabriela Mărginean, directoarea postului Antena 3 Deva. În 2020 primea amenințări de la niște persoane a căror calitate nu o discut, care erau în anturajul actualului primar și care orice critică la adresa actualului primar era primită cu fel de fel de live-uri pe Facebook, de o violență verbală care te făcea să te gândești că, măi, dacă omul ăsta mă prinde noaptea sub un stâl fără bec, nu știu dacă violența verbală nu se transformă în violență fizică. Aceleași personaje au devenit adversarii primarului acum. Nu vreau să spun că să opun un caz altuia, pentru că este o, în argumentație se spune că nu poți să spui că tu ești așa, dar și tu ești așa. Nu se echivalează, că i-au făcut una, da, dar și voi ați făcut alta. Ideal ar fi să nu se facă. Ceea ce vreau să spun este că, din păcate, practica politică și campaniile electorale sunt foarte dure. Și un coleg al nostru de partid, în 2000, la o conferință de presă, era mai nou atunci în mediul ăsta, în anul 2000, domnul Dan Radu Rușanu, țin minte și acum a spus, campaniile electorale sunt foarte dure. Da. Și nu ca oboseală. Cred că trimiterile astea, e foarte bine că vorbiți pacifist, dar în toate țările, nu numai în România, campania electorală este foarte dură, loviturile sub centură abundă împotriva apelurilor la pace și, din păcate, și în Statele Unite. Dacă indiferent cine va ieși primar, îmi convine, nu-mi convine, domne, poporul a vrut, pot să scrâșnesc, pot să zic împotriva lui, îi respect votul.
Dar în momentul în care înarmez o hoardă, sau mă rog, încurajez o hoardă înarmată să ia cu asalt primăria sau Capitoliu, să spunem, atunci mi se pare că e o problemă. Vedeți, eu nu vreau să înțelegeți că e un apel pacifist sau eu. E bine un mesaj, că este un apel pacifist, că poate mai atenuează unele tendințe. E un mesaj tendințe. Pe care mă bazez și mă bazez în primul rând pe rațiunea politicienilor și pe oamenii care fac politică într-un mod argumentat. Pentru că dacă mergem în forță și începem să ne batem unii cu alții și începem să ne amenințăm, să ne dăm afară familiile din joburile pe care le au, să transferăm o persoană de la un loc de muncă la unul la 50 de kilometri pentru că acel om votează PNL sau s-a alăturat echipei PNL, înseamnă mult prea mult. Lucruri pe care la care aș vrea să renunțăm și cel puțin în județul Hunedoara sper ca politica să se facă argumentat. Sper să se facă pe proiecte, sper să se facă pe construcție. Pentru că doar atunci putem să evoluăm. Dacă ne uităm la ceea ce s-a întâmplat în America apropo de asaltul asupra Capitoliului, când unul din competitori a pierdut alegerile, nu știu dacă este element, nu știu dacă este exercițiul de democrație pe care vrem să-l urmăm. Nu știu. Da, cu toții ne uităm apreciativ din fericire la America. România, indiferent de pasiuni și de nu știu ce, oamenii au rămas într-o zonă relativ, au făcut bășcălie, dar nu s-a ajuns la extreme. Da, vedeți, cu toții apreciem democrația americană, dar cred că rațiunea, și mai devreme am vorbit despre vârstă, despre experiență și despre pregătirea profesională, despre instruirea pe care o avem fiecare. Și lucrurile acestea ar trebui să determine un comportament mai mult decât civilizat, dacă le avem. Dacă nu le avem, mi-e teamă că le vom pierde și vom pierde și bruma de democrație pe care mai există. Totuși, până acum, aspectele din campania electorală, cel puțin ce s-a văzut, spuneți dumneavoastră că există amenințări, nu știu, nu spun că n-aveți dreptate, sau deocamdată au fost la un nivel foarte soft, așa, ca să folosesc un englezist la modă. Adică doi competitori din partide diferite, este vorba de domnul Călin Petru Marian și domnul Laurențiu Nistor, au recurs cel puțin în așa la niște formule mai degrabă amuzante decât jignitoare. Sperăm să rămână în această zonă. Și cei care intră într-o campanie electorală, oameni politici, știu că trebuie să se aștepte inclusiv la lovituri sub centură și la atacuri directe, că vorba aia, nici Biden cu Trump nu se menajează. Nu este vorba de atacurile verbale pe care le vedem aici, în studio la dumneavoastră sau, eu știu, în mass media. Repet, este vorba de faptele care stau în spatele acestor atacuri. Și când v-am arătat acele imagini, să știți că teoretic știm și cine le-a făcut și din ce sferă politică provin. Tocmai de aceea am făcut apel la rațiune și la respectul unora față de ceilalți. Dacă nu ne respectăm noi între noi, măcar să respectăm cetățenii, pentru că mobilierul urban, spațiul public este al tuturor, nu este al unei persoane și este păcat să ajungem la nivelul acesta de vandalism. Da, așa este, aveți perfectă dreptate. Există în județul Hunedoara o adversitate evidentă între cele două partide. Domnul Nistor, dacă tot l-am invocat aici, a spus că la nivelul județului coaliția nu funcționează. Cum vă poziționați? Cum vi se pare că decurg confruntările electorale între candidații care chiar luptă între ei, respectiv la Consiliul Județean? La primăria Deva, unde se pare că PSD a decis să scoată un candidat, decis să își apere șansele fără să fie o prezență formală. În fiecare localitate, fiecare partid încearcă să-și apere șansele fără să fie o prezență formală. În fiecare localitate, fiecare își dorește să câștige. Iar la nivel de județ, cu siguranță, Partidul Național Liberal își dorește să câștige Consiliul Județean. Tocmai de aceea, repet, nu, adversitate cred că este un cuvânt mult prea dur. Nu există o adversitate, că oamenii nu se urăsc visceral unul pe celălalt. Doar că, din punct de vedere electoral, există o competiție pe care trebuie să o ducă fiecare, de așa manieră încât să ajungă la ținta finală pe care și-a propus-o. Călin Marian, candidatul Partidului Național Liberal, și-a propus
să dobândească fotoliul de președinte al Consiliului Județean, împreună cu echipa de consilier județean pe care i-am propus și care este o echipă performantă, am și promovat-o, am și arătat cine sunt oamenii care candidează pe lista de consilier județeni. Sunt oameni absolut remarcabili care au făcut carieră profesională în domeniile lor de activitate. Ceea ce este onorant pentru Partidul Național Liberal este că astfel de oameni sunt capabili sau sunt alături de o formațiune politică care astăzi, în județul Hunedoara, este în minoritate. Cred că după 9 iunie, Partidul Național Liberal va redobândi Consiliul Județean. Referitor la ceea ce înseamnă, sau ceea ce este, sau ce se întâmplă la Deva, o să vă spun următorul lucru. La Deva am avut aproape 2 mandate, 7 ani, un mandat și 3 ani, un primar liberal în persoana lui Florin Nicolae Oancea, iar în următorii 4 ani, cel puțin în următorii 4 ani, vom avea același primar liberal, Florin Nicolae Oancea. Da, Partidul Social Democrat și-a lansat un candidat. Un candidat, un tânăr, un... Da, este un... Domnișor, pe care nu l-am văzut... Domnișorul este... Așa, pe care nu l-am văzut coleg, în Deva. Secretar de stat, cum a fost și dumneavoastră secretar de stat. Este de 3 ani secretar de stat, o perioadă remarcabilă și lungă pentru un secretar de stat, cred că 3 ani, mie, să nu greșesc, poate... În fine, e o perioadă destul de lungă, în care domnul ministru secretar de stat n-a văzut să facă ceva remarcabil pentru Deva. În afară de faptul că am văzut niște poze cu 3 lopeți și cu 2 personaje pe drumul dintre Deva și Hunedoara, în care spuneau că va fi o investiție excepțională, mare și majoră, nu există nimic. Probabil au rămas cozile de la lopeți pe acolo. În rest, nimic. Știu. O să-mi spuneți că este secretar de stat, așa mi-a spus și înainte, că este secretar, așa cum a fost și eu. Da. Rolul unui secretar de stat care pleacă dintr-un județ este acela de a face lucruri pentru județul lui. Ok, să înțeleg că e o funcție de secretar de stat, Ministerul Economiei, nu știu ce poate să facă. A făcut câteva lucruri pentru zonele acestea gastronomice locale sau nu știu. Stațiuni turistice de interes local. În una locui și dumneavoastră. Și o iubiți. Da. Ideea este că e greu să spui că schimbi fața Devei în condițiile în care vii și stai 2-3 zile pe lună în Deva. Credeți-mă că nu pot să cred. Nu cred în astfel de persoane care vin și spun că au proiecte pentru Deva, ce minunății sau ce construcție vor face în Deva în condițiile în care vii și stai 2-3 zile pe lună în Deva. Nu se poate. Un primar trebuie să fie în permanență aici, un om care simte pulsul Devei trebuie să fie aici. Florin Nicolae Oancea face parte din categoria primarilor performanți. Și nu spun pentru că este colegul meu de partid sau pentru că este, în același timp, nu doar coleg de partid. Noi suntem prieteni, apropiați. Pot să vă spun că Florin este un primar care a schimbat fața Devei. Deva este un oraș ofertant pentru tineri. Deva astăzi arată cu fața lui este total schimbat. Fața este total schimbată. Știu că s-a creat foarte mult disconfort cu bulevardele lași care au fost asfaltate, trotuarele, centru pietonal, cetatea Devei. Telecabina. Dar trebuie să spunem următorul lucru. Nu se poate crea confort fără să creezi disconfort. Astăzi este Deva un oraș ofertant. De ce? Pentru că este un oraș foarte aproape de vestul țării cu acces la autostradă. Sigur, nu este meritul lui Florin aici, dar meritul lui Florin este că are o infrastructură școlară foarte bine pusă la punct. Nu puteți să mă contraziceți, fiecare școală a fost reabilitată prin proiecte europene sau prin finanțări de la bugetul local, asupra cărora s-a aplecat Consiliul Local și primarul în funcție Florin Nicolae Oancea. Deci orice tânăr își dorește să vină în Deva pentru că viitorul copiilor lui este asigurat. Creșe, grădinițe, școli. 1. 2. A pus la dispoziție o ofertă, o paletă foarte largă de petrecerea timpului liber. În Deva există parcuri puse la punct, există mobilier urban foarte frumos, există activități specifice de weekend și activități care pun în valoare sau culturale foarte atractive în Deva. Lucrul acesta este cu aportul special al primarului. Apoi, investițiile pe care le-a făcut în domeniul public chiar sunt
sunt apreciate și nu puteți să mă contraziceți. Bulevardele sunt puse la punct absolut toate. Sunt aproape finalizate lucrările. Centrul pietonal, care este o splendoare, este foarte frumos să te primi pe centrul pietonal din Deva, să vezi cetatea și așa. Ați adus vorba despre telecabină. Da, acum dacă îmi spuneți că este vina lui Florin Noancea că telecabina se defectează, dați-mi voie să vă contrazic. El nu poate fi vina lui personală, dar acea telecabină mi se pare că la sumă, la banii la care a costat și la timpul pe care l-a necesitat, adică precedenta telecabină, care era noutate absolută, făcută de firma austriacă, a plecat și s-a oprit în perfectă siguranță. Asta, deși s-a invocat și divinitatea, a doua zi s-a defectat și de atunci o ține tot într-o... E o problemă, nu se poate nega. Din moment ce... Adică, la un moment dat, nu-ți dai seama pe parcursul lucrărilor că ceva nu merge bine după 4 ani, adică câți ani era, de câți ani era nevoie. Eu zic numai un caz, nu este rolul meu să atac telecabina sau bulevardele o vor face contra candidații domniei sale. Dar la telecabina mi se pare chiar un punct sensibil. Telecabina este o procedură, licitație, așa cum se face orice investiție în domeniul public, există licitație, există firme participante, există caiet de sarcini, există niște lucruri pe care le fac specialiștii. Acum, dacă punem în cârca fiecărui primar faptul că, nu știu, se defectează un echipament, oricare ar fi el, dați-mi voie să am... Același lucru putem să spunem, hai să vă dau un exemplu de la competitorii noștri, că o să-mi spuneți că telecabina se defectează. Angiograful de la Spitalul Județean de Urgență Deva a costat câteva milioane de euro și nici astăzi nu funcționează. Nu punem în cârca lui Laurențiu Nistor faptul că nu funcționează angiograful. Primarul a zis că primarul din Baia de Criș, mi se pare că a zis că angiograful nu e la cu stentarea și cu astea. Da, exact. A zis că l-au descoperit cei de la Salvital și au venit la Deva și l-au stentat la Deva. Da, păi haide să Nu știu, eu vă spun ce a spus primarul din Baia de Criș. Sunteți Nu este vorba de ce. Putem relua emisiunea. Puteți să vă duceți la Casa de Asigurări de Sănătate sau puteți să mergeți la spital și să vedeți dacă există contract. Există contract între cele două entități, astfel încât această categorie de servicii să poată fi executată și plătită de către principalul finanțator al sistemului de sănătate din România. Deci nu, și dacă există așa ceva, atunci eu retrag aceste vorbe. Eu vă dau credibilitate 100% cu proxima ocazie în care vine președintele Nistor, îl întreb. Mi-ați vorbit despre telecabina care nu funcționează. Același lucru se întâmplă cu un echipament, dar pe care nu putem să-l punem în cârcă lui Laurențiu Nistor că nu funcționează. Nu funcționează din motive că n-are personal, că personalul nu e acreditat, că eu știu, sunt N motive. Deci lucrurile acestea cred că e un pic cam departe sau cam prea mult să le asume chiar vectorul politic. Cred că este și vorba și de vectorul uman cu care lucrează vectorul politic. Păi și cine ar răspunde în cazul ăsta al telecabinei, să spunem? Cine? Bun, la noi la un dat se disipează toată vinovăția, nici mie nu-mi place chestia asta, acum să găsim vinovat să spânzurăm în piața publică. Dar, mă rog, faptul că n-a funcționat mai deloc, după 4 ani și nu știu câte teste și amânări și nu știu ce. Angiograful, că i-a dus de 4 ani, de 3 ani, poate că o fi stentat 4 oameni. Vorbeam deci de argumentare. Deci argumentație. În sistemul argumentativ nu există, ceva nu funcționează, dar nici ideal ar fi să funcioneze amândouă. Eu o să verific, o să întreb pe domnul Nistor care este situația cu acest angiograf, pentru că nu pot să spun da sau nu. Chiar nu știu, pe când telecabina, dacă ne uităm, nu știu, îl sun până pe, nu știu, pe Tibi sau pe Iulian Stroia. Păi legal, să-l sunați, bine. Să vedem dacă funcționează astăzi. Haideți să vă spun următorul lucru. Dacă ne bazăm pe ceea ce spune Facebook-ul sau diverse persoane care fac live-uri sau care... dumneavoastră ați vorbit mai devreme de live-urile care atacă competitorii electorali într-o manieră grotescă de foarte multe ori și cu care nu suntem de acord, dați-mi voie să nu cred în astfel de personaje. Dar primăria n-a dat... Am înțeles că primăria a dat sau intenționează, că nu știu dacă a dat sau intenționează să deschidă acțiune în justiție împotriva firmei constructoare. Sunt sigură că după mine va fi în studioul dumneavoastră, așa am aflat, primarul municipiului, reședință de județ, Florin Nicolae Oancea. Și vă va da detaliile exacte. Eu aici vă vorbesc despre investițiile pe care le-a făcut acest om în Deva și care sunt
reprezentative pentru Deva și pentru cetățenii Devei. Deci de aceea mi-aș dori să cântărim puțin lucrurile. Nu mă refer la nicio altă investiție. Am vorbit de telecabină pentru faptul că este mai vizibilă, poate prin natura acelei înclinări deosebite și a riscului potențial. În rest, preopinenții... Este mult mai vizibil bulevardul pe care circulă în fiecare zi mii de mașini, mii de oameni, mii de persoane, este... de așa, decât telecabina, care într-adevăr este vizibilă mai degrabă pentru turiștii care ajung în Deva. Nu este rolul meu să laud bulevarde sau să spun că nu sunt bune. După cum nici rolul dumneavoastră să criticați atât de vehement. Ce? Telecabina. Telecabina nu critică atât de vehement. Mi se pare totuși faptul că azi a pornit cu feștanie și așa și mâine s-a defectat și după aia s-a tot defectat. Mi se pare totuși un... Poate că am eu o afinitate deosebită față de cetatea Devei, fără de care Deva ar fi doar dar un alt oraș. Dar eu știu că dumneavoastră o persoană extrem de sportivă, un tip care îi place să eu facă mișcare. Vedeți? Urc pe jos. Cetățean al Devei care urcă pe jos. Știți cum e? Eu nu sunt om politică. Dacă dumneavoastră acum... Dacă spun, deci cei care vin în Deva n-au decât să meargă pe jos, asta se calculează, la mine se calculează, zice lumea, că uite, Gruian e nesimțit, dar dumneavoastră se calculează în procente electorale. Dacă spuneți asta. Știți, îmi dați voie, vă iau din timp un minut. Era fostul președinte american, republican, care s-a luptat și în Irak, îmi scapă numele ce lapsus am, candidat pentru și taică s-a fost președinte, fantastic, în sfârșit. Și tocmai fusese o lovitură de stat în Pakistan și îl întreabă pe președinte, zice, știți cine este autorul loviturii de stat din Pakistan? Și președintele zice, nu știu, dar ce dumneata știi? La care jurnalistul i-a spus, nici eu nu știu, dar eu nu vreau să fiu președintele Statelor Unite. Poate critic, eu nu vreau să fiu nici primarul Devei, nici deputat, nici secretar de stat, nimic. Am fost vehement doar pentru faptul că mi s-a părut că eu introduce un grad de nesiguranță, dar să uităm. Cred că contracandidații domnului Oancea vor aprecia sau vor deprecia bulevardul și telecabine. Este vorba de implicarea primarului actual în ceea ce înseamnă activitatea urbe și ceea ce înseamnă confortul cetățenilor și nu în ultimul rând viitorul acestui oraș. În definitiv, cetățenii vor aprecia peste o lună și de două zile performanța. De aceea nu-mi propun să critic, chiar dacă pot să emit păreri, nu voi face acum în niciun caz. Dumneavoastră sunteți președinta partidului, nu sunteți implicată în alegeri de această dată. Județul nu are un... avem și un europarlamentar, nu? Pe Siegfried Mureșan, care candidează din partea Partidului Național Liberal. Ce relevanță dați acestor alegeri? Vor trece neobservate pentru că politicile europene sunt lăsate așa într-un cont de umbră. De ele după aia tot urlăm că Europa vrea aia sau ne cere cealaltă să ne stricăm noi minele de cărbune sau să ne demontăm centralele de apartament. Nu, politicile europene ar trebui să aibă o amprentă extrem de mare asupra alegerilor din data de 9 iunie. De ce? Pentru că e maniera în care ne exprimăm voința pentru continuarea democrației, de fapt, și pentru trimiterea în Parlamentul European al unor oameni care militează pentru interesele României în continuare. Am vorbit aici de foarte multe ori despre fondurile europene și finanțările europene care duc la dezvoltarea României. Tot ceea ce vedem în preajma noastră se bazează pe fondurile europene. Siegfried Mureșan, da, este candidat la Parlamentul European pe un loc eligibil. Este hunedorean, acum de curând m-am întâlnit cu el și a semnat lista de susținători a lui Călin Petru Marian la Consiliul Județean, în condițiile în care este cetățean al municipiului Hunedoara, adică are buletin de municipiul Hunedoara. Păi, candidând la Consiliul Județean este în tot județul, deci inclusiv la Hunedoara, poate. Nu. Siegfried Mureșan este, da, exact, a semnat candidatura lui Călin. Da, mi se pare normal că este colegi de partid. Da, și tocmai asta am scos în evidență, faptul că el nu și-a schimbat buletinul, ca să zic așa, sau domiciliul. Înțeles. Deci locuiește în continuare în județul Hunedoara. Nu la Bruxelles sau la Strasbourg. Cu toții avem domicilii din acestea mai, pe o perioadă mai scurtă sau mai lungă de timp, funcție de abilitățile și, sau funcție de calitățile care le avem în domeniile pe care lucrăm. Asta înseamnă Parlamentul European.
dar sigur nu sunt implicată acum în mod direct pentru că nu candidez, dar sunt extrem de implicată în ceea ce produce acest fenomen electoral, pentru că fiind președinta partidului a trebuit să fiu alături de fiecare candidat care și-a construit listele proprii de candidați la consiliile locale, candidat la primărie și așa mai departe. Sunt alături de fiecare candidat al nostru pentru că știu ce efort înseamnă pentru fiecare participarea la o competiție electorală. O competiție electorală nu este ușoară. Așa cum am vorbit mai devreme, are lovituri mai agresive, mai dure, mai modeste, mai simpatice, dar produce, să știți, o campanie electorală produce anumite răni care de foarte multe ori se cicatrizează, dar rămân urme peste ani și ani. Când te întâlnești cu, eu știu, cel cu care ai candidat la un moment dat, îți spunea, păi atunci în 2020, în 2016, ce mi-ai spus, cum ai jigni sau așa. Da, aceasta este politica. De foarte multe ori produce răni care de cele mai multe ori se cicatrizează greu, iar unele dintre ele rămân cu urme definitive. Asta vreau să vă întreb. Ați anticipat întrebarea. Este la ieșirea din Deva, pe partea dreaptă, parcă acolo sau după Simeria, în sfârșit, este un panou în care scrie PSD plus PNL, viitorul României, ceva de genul. Adică lasă impresia că aceste, sau mă rog, exprimă dorința, mai mult decât lasă impresia, că aceste partide vor guverna România sau vor să fie parteneri pentru guvernarea României și în continuare, deci anticipând puțin după luna nouă. Există aceste lovituri sub centură? Veți avea capacitatea după aceea să dați mâna cu preopinenții dumneavoastră, competitorii, ca să folosesc limbajul pe care îl folosiți dumneavoastră, să spuneți că să trecem peste jigniri și peste cuvinte foarte dure și să continuăm? Sau va fi este calitatea politicienilor, și aici fac o afirmație, acest compromis care poate merge oricât, dar cum spuneți, rămân și urmă mai scrâșnit așa. Nu mai am încredere că știu că se poate întoarce. Nu știu dacă este calitate sau defect acest lucru, să fii capabil să treci peste jignirile anterioare, dar pe de altă parte, în politică, de foarte multe ori, vedeți, drumurile politice te duc în diverse zone în care n-ai sperat vreodată sau n-ai crezut vreodată că vei ajunge. Pe de altă parte, PNL și PSD sunt cele două partide mari din România care cu siguranță vor guverna și după 2024, pentru că sunt partidele care pot să genereze majoritate, atât în Parlament, majoritate care să genereze guvernul și așa mai departe. La nivel de europarlamentar ați văzut că lista este comună. De ce? Pentru că cele două partide și-au unit forțele având aceeași misiune, de fapt, și scop comun în Parlamentul European. Politicile publice pentru România de așa manieră încât ea să nu se întoarcă în trecut, pentru că nu vrem să renunțăm la niciun leu european, nu vrem să renunțăm la niciun avantaj pe care ni-l oferă Uniunea Europeană. Știu că există partidele extremiste sau partidele, eu știu, suveraniste, care vin cu mesaje anti-europene, dar pe de altă parte cu toții avem rude la țară care beneficiază de finanțările prin fondurile APIA, prin AFIR și așa mai departe. Țara asta s-a dezvoltat prin fonduri europene, avem drumuri bune sau avem gaze, avem apă, canal, foarte multe investiții finanțate pe fonduri europene. Deci ar fi păcat să renunțăm sau să lăsăm partidele acestea care sunt anti-europene să poată să aibă un cuvânt de spus în Consiliul Europei sau în formul în Uniunea Europeană. De aceea trebuie să milităm împreună și trebuie să mergem împreună. Și capacitatea politicienilor, da, într-adevăr este mare de a trece și peste jigniri și peste lucrurile care de foarte multe ori ne afectează. Sunt sigură că fiecare cuvânt prost spus sau, nu știu, jignitor creează. Eu zic că este o calitate. Pentru că, deși foarte multă lume zice, uite, băi, eu n-aș mai suporta, nu știu ce. Este o calitate în lumea politică acest lucru, pentru că pe de altă parte, garantează o rezolvare pașnică de cele mai multe ori. Eu sunt convins că, extrapolând acum foarte mult, adică nici dumneavoastră, nici președintele Nistor, indiferent care cum câștigă sau pierde, nu va mobiliza 100 de oameni să pună tunurile pe celălalt, nu?
dacă eu sunt convins că dacă Putin și Zelenski s-ar fi închis amândoi într-o cameră și și-ar fi propus să nu fie război, n-ar fi fost război, dar capacitatea de compromis le-a lipsit. De aceea politicienii care pot să facă astfel de compromisuri au această calitate. Duc la rezolvări pașnice. V-ați propus niște rezultate pentru aceste... Sunteți președinte a partidului și sigur că faceți niște evaluări. Câte localități, câți primari, câți consilieri, care este ținta după locale? În acest moment, vă spun în proporție de 98%, ne păstrăm toate localitățile unde avem primari liberali și care și-au depus candidaturile pentru funcțiile de primar liberal. O să mai câștigăm din tot ceea ce înseamnă analizele sociologice făcute, Vulcan, ca să o iau din Valea Jiului, Gioagiu, Simeria și câteva comune. Acolo analizele sociologice pe care le-am făcut sunt destul de... Cred că luna aceasta de campanie electorală poate să-și pună amprenta. Vreau să spun următorul lucru. Am aflat, iarăși fac o paranteză, am aflat că PSD-ul a făcut foarte multe sondaje și am văzut și rezultatele lor la mare parte dintre ele. Sunt din acelea genul de persoană care a avut la un moment dat 12%, astăzi după o lună de precampanie are 56% sau 58%. Sunt sigură că ele sunt făcute sau sunt date public doar pentru a demobiliza electoratul competitor sau, mă rog, partidele de opozante. Dar aș vrea să, ca toți competitorii electorali să creadă foarte tare, cel puțin ai noștri, ai Partidul Național Liberal, să creadă foarte tare în ceea ce înseamnă forța lor și puterea de a schimba comunitățile acolo unde nu sunt comunități liberale. Pentru că Partidul Național Liberal este un partid care în decursul timpului a demonstrat că acolo unde își pune amprenta, creează și dezvoltare. Și aici avem câteva județe apropiate nouă. Știu că îmi spuneți că să nu comparăm cu Timișoara, să nu comparăm cu Aradul, dar cu Alba putem să comparăm. Cu Bihorul putem să comparăm. Cu Bihorul nu putem. Bine, nu putem. Să facem o comparație. Îmi permite să facem o comparație. Vă rog. Comparăm acum. Sunt județe care istoric sunt mai dezvoltate și au alte istoric alte Alba a fost, da. Se uita cu jind la evoluția Hunedoarei. Da, da. Astăzi Alba este un județ dezvoltat. De ce? Pentru că, o să vă spun, acolo unde există concepție, există strategie, există gândire și viziune liberală, amprenta se pune asupra comunităților. Vorbeam de curând cu președintele Consiliului Județean, cu Dumitrel, și îmi spunea următorul lucru. Sunt foarte mulți investitori care vor să vină în județ. Nu mai am unde să-i aduc, pentru că vor să vină în Alba. Și zic, dar de ce vor să vină în Alba? De ce? Pentru că au sentimentul de stabilitate. Pentru că acest sentiment îl oferă Alba. Haide să... Dar de ce n-ar fi stabil la Hunedoara? Păi vi se pare că totul este stabil la Hunedoara? Lucrurile se... Vi se pare că se întâmplă lucruri? Mi se pare că... Adică n-aș putea zice, domnule, ce aturi, dincolo de faptul că e adevărat. Să știți că în 1900 o să ziceți că am ceva. Alba cu Hunedoara, poate așa, dar și Alba Iulia cu Deva. Am făcut un film de prezentare în 1995, deci de mult de tot, da? Și despre Alba Iulia. Și spuneam la unul, domnule, zic, ție dezvoltată Alba? Și nu se compară cu Deva. Și nu se compară, Deva e mult mai dezvoltată. Acum, Alba Iulia a avut o... A fost acolo o chestie conjuncturală de nu care... Nu este vorba de strategia pe care o are fiecare președinte de Consiliul Județean Alba, și despre gândirea pe care o are de dezvoltare asupra care a fost județului. Competitorul... În momentul în care tu, președinte de Consiliul Județean, te duci și te întâlnești cu reprezentanții marilor firme care își doresc să vină să găsească loc de forță de muncă, să găsească loc în care să fie amplasat, să... Păi, dar să... nu vă supărați. Credeți-mă de la că primarul, foarte... candidatul dumneavoastră la primăria Consiliului Simeri, Județean, este candidat... vorba de o strategie de dezvoltare județeană. Nu este vorba despre strategia de dezvoltare a unui oraș. Președintele Consiliului Județean trebuie să vină cu strategie de dezvoltare pe toate domeniile județului. Am pierdut investiția Boș care s-a dus la Blaj. Și nu din vina președintelui Consiliului Județean. Pe bune, haideți să vă spun. De ce? Deci dacă ar fi sinceritate și lucrurile s-ar tranșa absolut sincer și ar veni cu documente pe masă, s-ar demonstra că lucrurile n-au... investiția Boș nu s-a pierdut din vina fostului primar.
Cine credeți că a făcut demersurile la momentul respectiv la Ministerul de Finanță? Nu le-a făcut primarul în funcție. Dar despre lucrurile acestea nu se vorbește și mi-ar plăcea foarte tare să fiți imparțial. Păi spuneți-ne, că nu știu eu, dacă nu spuneți. Președintele Nistor a venit aici, a spus, am intervenit ca guvernul României să facă, să mute conducte de gaz sau nu știu, lucrare de vreo 40 de miliarde ca să nu greveze bugetul local din Simeria. Au mutat conducte, nu știu, dar Boș tot a plecat. Spuneți-ne și dumneavoastră. La acel moment, ministrul de finanțe era PSD. Ministrul de finanțe era cel care trebuia să-și pună avizul sau, mă rog, să dea avizul de oportunitate pe acea investiție, fiind vorba despre niște sume de bani. Nu sunt în foarte mare măsură să vă dau documentele, dar pentru că tot începe campania electorală și pentru că tot vor fi invitați la dumneavoastră în studio o serie de, oameni, de persoane care au făcut parte în acel moment din administrația publică locală și mai au acces la documente, o să-l rog pe fostul primar Ișteiu și viitorul primar al orașului Simeria să vină cu documente și să vă explice care este motivația pentru care s-a pierdut investiția Boș. Vă rog, vedeți, dacă dumneavoastră nu e el de vine, nu știu ce, eu vin cu datele, lucrez cu materialul clientului. Dacă dumneavoastră veniți și îmi furnizați informația concretă, o să o dau, vedeți că nu ne cenzurează nimeni. Dacă lăsați așa să plutească unor că, dar oare cine a vorbit la Ministerul Finanțelor? Spuneți-mi cine și cum. Dacă vine domnul Ișteiu și spune, uite cine, de ce s-a pierdut investiția Boș, că toată lumea va fi... Va veni. Să vă promit că va veni și va veni cu documente și vă va arăta care sunt motivele pentru care acea investiție pe care astăzi o punem în cârcă. Dar să știți că... Eu vorbesc despre județ. Aici am vorbit despre investițiile care ar fi putut veni în județ și pe care nu le avem. Vă spuneam mai devreme de investiția aceea dintre Hunedoara și Deva. Vi se pare că s-a întâmplat ceva în ultimii 2 ani? Am văzut pe cele 3 persoane cu lopețile în mână în urmă cu 3 ani. Nu s-a întâmplat nimic cu 2 ani. Nu vă pot contrazice. Vedeți, zic ceva, nu zic nimic. O să vedem ce se întâmplă. O să întrebăm, poate că investitorul s-a răzgândit, poate e un țepar, poate că a păcălit. Nu știu. Aveți dreptate. Nu pot să zic. Eu spuneam că uneori sunt lucruri conjuncturale care favorizează, e adevărat, cu implicarea politicului. Știți care era principalul competitor economic al municipiului Alba Iulia până în urmă cu câțiva ani? Nu, spuneți-mi. Sebeș. Un oraș aflat la 10 km de Alba Iulia. Cele două localități au știut cum să gestioneze spațiul comun de investiții și și-au dat seama că dacă se concurează așa, nu au decât să piardă. Din păcate... Iată, un primar liberal și la Sebeș și vedeți ce se întâmplă acolo. Un președinte de Consiliu Județean liberal și 4 primari liberali aveau ocazia să construiască o zonă de dezvoltare economică în centrul județului Hunedoara și știți la ce mă refer. Acum, știu că îndepășesc atributele de moderator, dar și mie mi-ar fi plăcut să mă pot compara cu Bihorul, în sensul că zic, băi, și județul Hunedoara are în centrul lui o localitate de 120.000 de locuitori. Și județul Hunedoara ar putea avea o centură ocolitoare care să nu mai La județul Hunedoara? Da, de ce? Nu știu. Județul Hunedoara sau, mă rog, orașele mari ale județului Hunedoara ar putea avea centură ocolitoare. Nu au. Păi, dar noi cârpim drumuri, numărăm gropi, niște lucruri din astea așa, în calitate de Consiliu Județean. Că facem și eu merg, apropo de bicicletă și de sport, vă invit pe culoarul Mureș-Nord, nu o să veniți cu mașina, eu cu bicicleta merg destul de repede și o să vedeți că arată bine. Deci, haideți să văd, arată bine. Arată bine. Nu. La investițiile europene pe care le facem în județul Hunedoara și pe care vrem să le promovăm, nu trebuie să arătăm, să spunem, arată bine. Dar n-am zis nu. Arată... Este o investiție care arată perfect, care nu poate fi... Am văzut de curând toate semnele căzute, am căzut toate... Dar nu, toate am înțeles că au dat peste ele. Că se vedea urme de tractor, se vedea clar urme, am văzut și eu o poză aia. Nu e vorba doar despre o poză și nu este vorba doar de un semn. Tot la dumneavoastră în studio sau în unul din studiourile de televiziune sau o declarație politică sau publică făcută de domnul Nistor spunea că am luat legătura cu executantul și l-am sancționat și l-am nenorocit pentru că nu le-a pus cum trebuie. Deci n-a fost lovită de tractor și nici n-a fost... Aia care era, pe care am văzut-o, poate că aveți dreptate cu restul. Una spunea vandalizare și era urmă de tractor acolo și semnul căzut, într-adevăr. Acum, ce să spun? Vedeți că cred că... Vi se pare că s-au încins spiritele la studio? Nu deloc. De ce? Păi știți că între noi întotdeauna a existat o compatibilitate foarte bună și întotdeauna am discutat constructiv și sunt sigură că toate aceste discuții dintre noi doi în studioul Antenei 3 Deva sunt discuții constructive care vor ajunge și la urmăritorii dumneavoastră și le vor aprecia sau le vor critica.
Uitați, când a fost domnul Călin Petru Marian în studio, a zis drumul ăla, mi le-am notat efectiv, și când a venit președintele Nistor, nu a prezentat ce a dorit, a zis, doresc să clarific foarte multe probleme ridicate de competitorul dumneavoastră. Drumul, unitatea de primiri urgențe, drumul de nu știu unde, și a răspuns la fiecare punct în parte. Eu nu știu dacă cu documente, cum îi place domniei sale, dar a venit și a răspuns, nu a dezvoltat alte apropo, teorii. Apropo, nu aveți agenda astăzi. Nu am agenda, da. Motivul pentru care nu am este, odată că discuția este liberă. Dar totdoauna au fost discuțiile libere. Nu induceți ideea că au fost vreodată regizate. Vreau să termin cu o chestie extrem de banală. Azi dimineața am plecat de acasă, nu direct la studio, ci m-am grăbit să ajung să mă tund. Și atunci am plecat fără agenda. Doar ăsta este motivul, nu că am altceva. Suntem pe final de emisiune. Peste două zile e campanie electorală. Nu vă mai spun să lansați mesaje pacifiste. Ce... Dacă eu nu știu dacă aș fi președinte, habar n-am, nu mi-am dorit să fiu președinte partid, ce le spuneți dumneavoastră alegătorilor? Eu sunt curios. Păi, ceea ce le spun de fiecare dată, încercați să alegeți cu mintea și cu rațiune atunci când mergeți în cabina de vot. În 9 iunie este momentul dumneavoastră, este momentul fiecarei persoane. Indiferent cât de amenințată este sau cât de, nu știu, rugată este sau ce îi se spune, să gândească fiecare în cabina de vot singur. Partidul Național Liberal este o soluție. Oamenii pe care promovează Partidul Național Liberal sunt oameni integri, instruiți, cu dorință de a face performanță. Unii dintre ei sunt în funcțiile de primari, alții sunt oameni tineri care vor să schimbe în comunitățile lor ceva. Gândiți foarte serios, 9 iunie este momentul fiecărui cetățean din județul Hunedoara, dar de fapt a fiecărui cetățean din România. Sunt perfect de acord, vedeți? Indiferent dacă îmi place sau nu de un candidat sau de altul, nu o să spun niciodată votați-l pe cutare sau pe cutare. Sunt de aceeași părere. În cabina de vot, ștampila e la mine, la tine, la cine este. Puterea fiecărui om constă în momentul acela. Și ce mi-a spus frizerița azi dimineață? Mă întreabă că am mai spus în emisiunea asta, când a pierdut, s-a tot povestit, când a pierdut Petru Mărginean în 2016, eu am zis câștigă. Zice, nu câștigă Petru Mărginean, câștigă, nu știu, Mircea Muntean. Zic, nu, ba, am dreptate. M-a întrebat, zice, cine câștigă? Zic, nu știu, dumneavoastră să-mi spuneți. Zice, câștigă ăștia cu calculatoarele, că măsturez la București voturile. Zic, nu cred. Dar mă rog, punem punct aici emisiunea. Eu vă aștept oricând pe parcursul campaniei electorale să discutăm și discuțiile astea în contradictoriu ne aduc audiență, că știți, dragostea ura, sentimente puternice, indiferența ucide. Cred că trebuie să evităm emisiunile indiferente. Punem punct aici emisiunii. Invitata de la ora exact la Antena 3 de astăzi a fost doamna Vetuța Stănescu, președinta Organizației Județene Hunedoara a Partidului Național Liberal și deputată din partea aceluiași partid. Le mulțumesc colegilor, vă mulțumesc dumneavoastră pentru atenția cu care ne-ați urmărit și vă invit să urmăriți și ora de după emisiunea noastră. Invitatul colegei mele, Laura Doroftei, va fi primarul municipiului Deva, domnul Florin Nicolae Oancea. Eu vă spun la revedere pe mâine. Pune și lapte în coș. Lapte. Și scutece pentru puiul meu. Iar a căzut netul. Nu-i nimic, da? Mai bine. Dă fuga la catena. Fac un pic de mișcare. A, da, că fac un pic de mișcare. Și ia și cardul cu tine. Și nici nu aștept livrarea. La Catena, aproape de tine, ai produse pentru copii la prețuri de online, indiferent cât cumperi. Love is more than just a game for two. Two in love can make it. Take my heart, but please don't break it, love. La MedLife iubim să vedem oameni fericiți, iar asta le face medici buni. Pune și lapte în coș. Lapte. Și scutece pentru puiul meu. Iar a căzut netul. Nu-i nimic.
nimic, da? Mai bine. Dă fuga la Catena. Fac un pic de mișcare. Ah, da, că fac un pic de mișcare. Și ia și cardul cu tine. Și nici nu aștept livrarea. La Catena, aproape de tine, ai produse pentru copii la prețuri de online, indiferent cât cumperi. Supercom angajează ingineri de mediu. Experiența în domeniu constituie un avantaj. Cei interesați pot depune CV la sediul Supercom de la Peștiș numărul 21A. Detalii se pot obține la telefon 0747792085. Pune și lapte în coș. Lapte. Și scutece pentru puiul meu. Iar a căzut netul. Nu-i nimic, da? Mai bine. Dă fuga la Catena. Fac un pic de mișcare. Ah, da, că fac un pic de mișcare. Și ia și cardul cu tine. Și nici nu aștept livrarea. La Catena, aproape de tine, ai produse pentru copii la prețuri de online, indiferent cât cumperi. Colectează separat. Supercom susține campionii. Trăiește curat, colectează separat. Contribuie și tu la reducerea cantității de deșeuri. Depune deșeurile separat și compostează.